pourrons nous mettre debout pour la lecture de la parole. Le psaume 33. Lisons la parole de Dieu. À partir du verset 3. Chantez-lui un cantique nouveau. Nous pouvons commencer au premier verset. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel. La louange sied aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Célébrez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Faites retentir vos instruments et vos voix. Car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et la droiture. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer. Il met dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi. Ce n'est pas une grande force qui délivre le héros. Le cheval est impuissant pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre au milieu de la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier, car notre cœur met en lui sa joie, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta grâce soit sur nous, comme nous espérons en toi. Amen. C'est encore jour de grâce pour toi, pauvre pécheur. Oui, saisis l'instant qui passe pour venir au Sauveur sur la croix du calvaire. Il sauta tes péchés. Oh, viens à lui, mon frère, pour être libéré. Où sa grâce incomparable voudrait ouvrir le ciel et donner au coupable le bonheur éternel. Il vient donc à l'instant même d'enrouler sous la
roi. Oh, sa grâce incomparable. Voudrait ouvrir le ciel et donner au coupable le bonheur éternel. Viens à l'instant même, quand on est sur la croix de cet ami suprême, Jésus, roi des rois. Notre Dieu et notre Père, nous sommes venus à toi. Si quelqu'un dans la salle a une requête quelconque dans son cœur, ô Dieu d'amour, nous sommes venus à toi qui a dit, vous tous qui êtes fatigués, chargés, tu nous donneras le repos. Bénis le culte de ce soir. Nous remettons ton serviteur entre tes mains, par qui tu nous parleras. Qu'il puisse être un instrument, Seigneur, que tu puisses parler à travers lui, que tu puisses utiliser sa bouche, que tu puisses le oindre. La même onction soit sur nous, sur l'auditoire, c'est qu'à la fin, nous soyons tous dans la joie. Nous ne sommes pas déplacés en vain. Nous sommes venus parce que tu as un message à nous dire. Si bénis-nous et parle-nous du début à la fin. Prends la prééminence, le contrôle de toutes choses. Nous condamnons tout esprit de dérangement, de sommeil, de distraction, tout mauvais esprit qui puisse aller loin de ces lieux. Amen. Que nous puissions passer ce moment béni dans ta présence en paix, que nous puissions tous prendre part à ce culte. Bénis-nous, soutiens-nous encore, ô Dieu, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Mon frère de donner, que Dieu vous bénisse. Tu peux venir. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Je suis aussi dans la joie ce soir de me tenir devant vous pour partager avec vous la parole de Dieu. Je vous salue tous dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Vă salut pe toți în numele Domnului Iisus Hristos Et nous saluons aussi tous nos frères qui nous suivent en ligne. și salutăm de asemenea și pe cei care ne urmăresc în direct. Et nous souhaitons la bénédiction du Seigneur à chacun de nous ce soir. Și dorim binecuvântarea fiecăruia dintre noi în seara aceasta. Comme le frère vient de le dire, Așa cum fratele a spus, nous ne sommes pas venus ici pour voir un homme. noi n-am venit aici ca să vedem un om, Nous ne sommes pas venus faire du théâtre, n-am venit să facem teatru, mais nous sommes venus pour rencontrer notre Dieu. dar am venit ca să întâlnim pe Dumnezeul nostru. Nous sommes venus pour faire chacun une expérience spirituelle, Pentru ca fiecare din noi să facem o experiență supranatural, parce que notre Dieu est surnaturel. pentru că Dumnezeul nostru este supranatural. Aujourd'hui, nous n'allons pas continuer notre sujet sur l'Église, Astăzi nu vom continua despre subiectul despre biserică, parce que je me suis dit que c'est mieux de le faire un dimanche, pentru că am zis că e mai bine să o facem duminică. parce que le dimanche, tout le monde est là. Duminică toată lumea este prezentă. C'est pour que chacun de nous puisse en profiter, quoi. Pentru ca fiecare din noi să poată să profite. Mais nous allons quand même voir un sujet aussi important, Dar vom vedea de asemenea un subiect foarte important, parce que nous nous approchons de l'Agape pentru că noi ne apropiem de masa de dragoste et aussi de la Sainte Seine. și de cină.
nous voulons vraiment que nous puissions Și noi vrem ca, préparer într-adevăr, nos să ne cœurs pregătim inimile noastre, pour que nous soyons vraiment disposés à passer des moments agréables. să fim dispuși să petrecem clipe minunate. Amen. Alors nous allons lire deux passages de la Bible. O să citim două texte din Scriptură. Nous lirons d'abord dans 1 Jean chapitre 3. În 1 Ioan capitolul 3, Par respect, pentru respect să ne ridicăm. 1 Jean chapitre 3, 1 Ioan capitolul 3, le verset 7 et 8. versetul 7 și 8. Petits enfants, Copilașilor, que personne ne vous séduise. nimeni să nu vă înșele. Celui qui pratique la justice est Cine juste, trăiește în neprihănire este neprihănit, comme lui-même est juste. cum el însuși este neprihănit. Celui qui pratique le péché est du Cine diable, păcătește este de la diavolul, car le diable pêche dès le căci commencement. diavolul păcătește de la început. Le Fils de Dieu a Fiul lui apparu Dumnezeu s-a arătat afin de détruire les œuvres du diable. ca să nimicească lucrările diavolului. Nous lirons également dans Éphésiens chapitre 6, Să citim și din Efeseni capitolul 6, Éphésiens chapitre 6, Efeseni 6, versets 11 et 12. versetul 11 și 12. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu Îmbrăcați-vă cu toată armura lui Dumnezeu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. ca să puteți ține piept împotriva uneltirilor diavolului. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Deci noi nu avem de luptat împotriva cărnii și mais contre les sângelui, dominations, ci împotriva căpeteniilor, contre les autorités, împotriva domniilor, contre les împotriva princes de ce monde de stăpânitorul ténèbres, întunericului acestui viac, contre les esprits méchants împotriva duhurilor răutății dans les lieux célestes. care sunt în locurile cerești. Amen. Amen. Père céleste, Tată Ceresc, Dieu Tout-Puissant, Dumnezeu atotputernic, nous te disons merci noi îți mulțumim d'avoir rendu possible ce pentru că ai culte. făcut posibil această adunare, Nous te disons merci noi îți mulțumim de nous avoir rassemblés dans ta că tu ne-ai maison. adunat în casa ta, Nous te disons merci, ô noi îți Dieu, mulțumim Dumnezeule d'avoir pardonné nos că péchés. ți-ai iertat păcatele noastre, Merci, ô Dieu, mulțumesc Dumnezeule pour tout ce que tu fais dans notre pentru că vie tot ce faci tu în viața de tous les noastră, jours, Seigneur. de fiecare zi. Merci pour ces paroles que nous avons Mulțumesc lues. pentru cuvântul care l-am Nous les citit, remettons entre tes noi le mains. încredințăm în mâna ta, Bénis-le, binecuvântează-l, sanctifie-le dans nos cœurs. sfințește-l în inimile Au noastre, nom de Jésus în numele lui Christ. Iisus Hristos. Amen. Amin. Vous pouvez vous asseoir. Puteți să vă așezați. Dans 1 Jean chapitre 3, où nous avons lu, În 1 Ioan, capitolul 3, unde am citit, au verset 8, versetul 8, c'est la partie finale du verset qui m'intéresse. partea finală care mă interesează, Il est dit, ei spune, le Fils de Dieu Fiul lui Dumnezeu apparu s-a arătat afin de détruire les œuvres du diable. ca să nimicească lucrările diavolului. Donc Jésus est venu Iisus a venit pour détruire ca să distrugă les œuvres du diable. lucrările diavolului. Nous avons chanté un cantique tout à l'heure Noi am cântat un cântec mai înainte qui parlait de combat, lorsque l'ennemi nous combat. care ne vorbea despre luptă atunci când dușmanul se luptă cu noi. Chacun de nous Fiecare dintre noi est conscient. este conștient. Chacun de nous Fiecare dintre noi sait que chaque jour, știe că în fiecare zi nous sommes au combat. noi suntem în luptă. Chaque jour, nous În fiecare combattons. zi noi ne luptăm. Chacun de nous Fiecare dintre noi sait que nous avons un ennemi știe că noi avem un un dușman. ennemi commun, Un dușman comun. le diable. Diavolul. Nous combat tous les jours. Și el se luptă cu noi în fiecare zi. Dès que nous nous levons le matin, De când ne trezim nous dimineața, mettons nos pieds sur terre, când punem picioarele noastre pe pământ, le combat commence. lupta deja începe. La guerre commence Războiul începe avec l'ennemi, cu dușman, le diable, diavolul,
qui s'est révolté là au ciel. care s-a răzvrătit acolo Il în est ceruri. l'ennemi de notre Dieu El este dușmanul Dumnezeului nostru et il est aussi notre ennemi. și este și dușmanul nostru. Tous les jours, il nous combat. În fiecare zi el se luptă cu noi. Son but, c'est de nous empêcher Ținta lui este ca să ne împiedice, d'accéder au royaume de Dieu. ca să intrăm în împărăția lui Dumnezeu. Le but qu'il poursuit Ținta care el o are est de nous empêcher este ca să ne împiedice, d'accéder à la vie éternelle, ca să intrăm în viață veșnică, d'accéder à la gloire ca să éternelle. intrăm în slavă veșnică. Il sait que il connaît la parole de Dieu, El cunoaște cuvântul lui il Dumnezeu, connaît aussi les promesses de el Dieu. cunoaște și făgăduințele lui Maintenant, Dumnezeu. son but Deci qu'il acum ținta poursuit lui pe care o est de nous urmărește empêcher este ca să d'accéder à la ne vie împiedice, éternelle. ca să intrăm în viața veșnică. Nous avons toujours dit Noi tot ici timpul am spus aici que le diable ne nous aime pas. că diavolul nu ne Il iubește. n'a jamais aimé quelqu'un, Niciodată n-a iubit pe il n'a pas cineva. l'amour en lui, El n-are dragoste în el. il n'a que de la reine et de la reine. El doar are ură și ură. Il n'aime pas Dieu, El nu iubește pe il Dumnezeu. n'aime pas le peuple de El nu Dieu, iubește poporul il lui n'aime pas Dumnezeu. l'église de Nu Dieu, iubește biserica lui il nous Dumnezeu. combat tous les El se jours, luptă cu noi în fiecare d'une zi. manière ou d'une autre. Într-un fel sau Ça, altul. nous devons le savoir, mes frères et Asta sœurs. trebuie să o știm noi, frați și C'est surori. très important. Este foarte important. Nous avons un ennemi. Noi avem un dușman. Il est aussi puissant. El este puternic. Oui, le diable est puissant. Diavolul este puternic. Mais notre Da? Dieu est le Tout-Puissant. Dumnezeul nostru este atotputernic. Alléluia. Aleluia. Depuis le jardin d'Éden, Din grădina Eden, son but, Ținta lui. son souci est d'enlever la paix dans le cœur de l'homme. și îngrijorarea lui este ca să ia pacea din om. Adam et Ève Adam și Eva étaient très bien dans le jardin d'Éden. erau liniștiți în Ils grădina étaient Eden. tranquilles. Erau liniștiți. Ils vivaient en paix. Ei trăiau în Ils pace. avaient la joie. Ei aveau bucuria. Tout allait très bien. Totul a fost foarte bine. Mais le Dar diable était là. diavolul a fost Il acolo n'était pas content. și nu era mulțumit. Il n'était pas content. Nu era Il mulțumit. cherchait par tous les moyens Căuta în orice fel pour enlever la tranquillité, ca să ia liniștea, pour enlever la paix ca să ia pacea qui régnait en Adam et Ève. care împărățea în Adam și Eva. Et il a réussi son coup. Și a reușit. Il a amené le péché El a adus păcatul. et cela a enlevé la paix. Și asta a luat La pacea. communion qu'il y avait entre Dieu et Părtășia l'homme care era cu Dumnezeu și om n'était plus. nu mai era. La mort est entrée. Moartea a La intrat. maladie est entrée. Boala a intrat. Toutes les mauvaises choses sont Toate entrées. lucrurile rele au intrat. Aujourd'hui, nous avons des hôpitaux partout. Astăzi noi avem spitale Nous avons peste des tot. cimetières Mai avem partout. cimitire peste Nous tot. avons beaucoup de choses, la guerre et les Noi bruits de avem guerre războaie și vești de războaie sur la pe terre. pământ. Tout ça, c'est Toate l'œuvre du acestea diable. sunt lucrările C'est diavolului. le diable qui a tout Diavolul qui a care introduit toutes ces choses a dans le monde. introdus toate aceste lucruri în Tout lume. ça pour enlever la paix dans Toate l'homme. acestea ca să ia pacea din om. C'est ce qu'il fait tous les jours. Asta facem fiecare zi. Jésus nous apporte la paix. Iisus ne aduce pacea. Lui, il enlève la paix. Il El veut enlever cette Vrea paix-là. să ia această pace. Jésus nous apporte la Iisus guérison. ne aduce Lui, il vindecarea. n'est pas El nu content. este Il mulțumit. cherche, il vient nous amène toujours des și maladies. vine tot timpul să ne aducă boli. Notre ennemi, Dușmanul nostru, le diable. diavolul, Quand les enfants de Dieu când copiii lui Dumnezeu se rassemblent, se adună, la Bible dit, Biblia spune, Jésus est au milieu d'eux. Iisus este în mijlocul lor. Dans Matthieu chapitre 18, În Matei au 18, verset 20, versetul 20, Jésus a dit, Iisus a spus, là où deux ou trois sont acolo rassemblés unde en doi mon sau nom, trei sunt adunați în je numele suis au meu, milieu eu d'eux. sunt în mijlocul lor. Jésus est au milieu Iisus este în mijloc de ses enfants a copiilor qui se săi ressemblent en son nom. care se adună în Lui, il numele vient său. El vine pour les bénir, ca să-i pour les binecuvânteze, conduire, ca să-i pour les călăuzească, assister, să fie cu ei, pour répondre à tous leurs ca besoins. să răspundă la toate nevoile lor. Mais le diable aussi est là. Și diavolul se prezintă. Quand les enfants de Dieu se Când copiii rassemblent, lui Dumnezeu se la adună, Bible dit dans 1 Biblia Pierre spune, chapitre 1 5, Petru, capitolul au 5, verset 8 et 9, versetul 8 și 9, que soyez sauvés. Lisons-le. să citim. 1 Pierre chapitre 5. 1 Petru, capitolul 5. 1 Pierre chapitre 5 nous dit, 1 Petru, capitolul 5, au verset 8, versetul 8, soyez sobres, fiți treji veillez. și vegheați, Votre adversaire, le pentru diable, că potrivnicul vostru rôde comme un lion dă rugissant, tărcoale ca un leu care răcnește cherchant qui il și dévorera. caute pe cine să înghită. Voilà son rôle. Iată rolul lui. Là où les enfants de Dieu Acolo sont unde rassemblés, copiii lui Dumnezeu se adună, là où les enfants de Dieu acolo sont unde en copiii paix, lui Dumnezeu sunt în là où pace, les enfants de Dieu unde vivent copiii lui Dumnezeu tranquillement, trăiesc liniștit, où il y a la joie, unde este il bucurie, y a la paix, l'amour, este toutes pace ces și choses. dragoste și toate Le aceste diable, lucruri. lui, n'aime pas ça. Diavolul nu Il iubește n'est pas aceasta content și nu este quand il mulțumit. voit les enfants de Când Dieu vede en copiii lui paix, Dumnezeu în quand il voit pace, les
Când vede les copiii enfants lui de Dieu Dumnezeu en tranquillité, în liniște lui il vient, El vine il rôde autour d'eux și dă comme un târcoale lion rugissant, ca un leu care răcnește, comme un lion rugissant qui cherche à dévorer quelqu'un, care quelque chose. caută pe ceva să înghită. Alors la Bible dit au verset Biblia 9, spune în versetul 9: résistez-lui avec une foi ferme, Împotriviți-vă lui tare în sachant que les credință, mêmes souffrances fiindcă și frații sont voștri imposées à vos în frères lume dans le trec monde. prin aceleași suferințe ca Donc la voi. Bible dit, Biblia résistez-lui spune, avec une ferme împotriviți-vă lui foi. tare în credință. Il est notre El adversaire. este adversarul nostru. Il est notre El ennemi. este dușmanul nostru. Ne lui donnez, quand nous sommes Când rassemblés, noi suntem adunați, nous vivons dans une communauté chrétienne. noi trăim într-o comunitate Nous sommes fils et creștină, filles de Dieu. suntem fii și fiice Nous ai lui vivons Dumnezeu, dans l'amour, noi trăim în dans la dragoste, joie. în Ne bucurie donnez pas accès au diable. și nu dați acces diavolului. Si le diable entre dans l'église Dacă diavolul intră în biserică pour saccager l'église, ca să încurce biserica, cela veut dire asta vrea să que spună c'est nous-mêmes că noi qui lui înșine avons donné un accès. i-am dat un acces. Nous lui avons ouvert la porte. Noi i-am deschis ușa, Même dans la famille, chiar și în familie. une femme, O femeie la famille où il y a l'homme et la femme unde este bărbatul sau femeia et les enfants și copiii qui vivent en paix, care trăiesc în qui vivent pace, dans la care joie, trăiesc în ce sont bucurie, des chrétiens sunt qui creștini, vivent dans la joie. care trăiesc Il y a la în tranquillité, bucurie, il y a la liniște, paix. este liniște, pace. Mais si le diable entre dans cette famille-là Dar dacă diavolul intră în această familie pour faire des dégâts, ca să facă donc cela veut dire necazuri, asta que vrea soit să ce zică, soit le père ori tatăl, ou la mère ori mama, ou les enfants sau qui copiii ont ouvert la brèche care au deschis o breșă pour permettre au diable d'entrer dans la ca să famille permită diavolului să intre et în faire des familie dégâts. și să facă dezastru. Mais si vous êtes Dar dacă voi compact, sunteți compacti vous lui résistez avec une foi ferme, și voi vă împotriviți cu o credință vous gardez fermă, l'amour, voi țineți vous gardez la dragostea, paix, voi țineți vous gardez pacea l'obéissance à la și parole de Dieu, țineți ascultarea de vous cuvântul lui vivez Dumnezeu, la parole de voi Dieu, trăiți cuvântul lui vous Dumnezeu, obéissez à la parole de voi vă Dieu, supuneți la le cuvântul lui diable Dumnezeu, n'entrera pas. diavolul nu va intra. Il n'entrera pas. El nu va intra. Si Ève avait gardé la parole, Dacă Eva ar fi ținut cuvântul, si Ève avait Dacă gardé l'obéissance à la Eva parole de ar fi Dieu, ascultat de cuvântul lui Dumnezeu, le diable n'allait rien faire du tout. diavolul n-ar fi Il făcut n'aurait nimic. fait aucun dégât. N-ar fi făcut niciun dezastru. Mais c'est Ève qui lui a Dar ouvert la Eva brèche. care a deschis o breșă. Mes frères et sœurs, Frați și surori, le diable, diavolul, Frère Abraham dit quelque part fratele Bran spune într-o parte, que c'est un homme, c'est un brillant homme d'affaires. este un om de afaceri. Quand j'avais lu ça, j'avais un peu Când am ri. citit asta, am râs puțin Il dit que c'était un homme d'affaires. că ar fi fost un om de afaceri. Vous voyez quand les hommes d'affaires qui se lèvent le matin là, Vedeți oamenii de afaceri când se Dans trezesc sa dimineața, tête. în capul lui, son souci, îngrijorarea lui c'est les affaires. sunt afaceri. Dans sa tête, În capul lui, il se lève le matin, el se trezește le dimineața, soir revient, seara dans revine, sa tête c'est în l'argent. capul lui sunt banii. Comment avoir de l'argent? Cum să aibă banii? Qu'est-ce que je dois faire? Ce Comment trebuie să faire? fac? Cum să fac? C'est parce que c'est son gagne-pain. Pentru că își câștigă pâinea. Le diable, c'est la même chose. Cu diavolul este același lucru. Son gagne-pain, Lucrul lui c'est faire du mal aux enfants de este Dieu. ca să facă rău copiilor lui Dumnezeu, C'est faire des dégâts ca să facă dans dezastru l'église du Dieu în vivant. biserica Dumnezeului celui viu. Mais nous avons lu dans la Noi am Bible, citit în Biblie, dans 1 Jean chapitre 3, în 1 Ioan capitolul 3, que le Fils de Dieu deci Fiul lui Dumnezeu a paru a venit pour détruire les œuvres du diable. ca să distrugă lucrările diavolului. Dans Joël chapitre 2, În Ioel capitolul 2, au verset 25, versetul 25, il est écrit, este scris: je vous remplacerai, Vă voi je, lisons-le, Joël chapitre 2, Să citim Ioel capitolul 2, Joël chapitre 2, Ioel capitolul 2, je suis là, au verset 25, versetul 25, on dit, je vous remplacerai. spune: vă voi răsplăti. Mais dans la bonne version, il est écrit, În versiunea bună este scris, je vous restituerai. în bună ca și în românește, vă voi Je vous răsplăti. Vă restituerai voi răsplăti les restitui années qu'ont dévoré la sauterelle, astfel anii pe care i-au mâncat lăcustele Arheb, le gelec, Ielec,
le Hazil Hazil et le Gazam, și Gazam, ma grande armée oștirea mea cea que mare j'avais envoyée contre pe care vous. am trimis-o împotriva voastră. Frère Branham nous a enseigné Fratele Bram là-dessus. ne-a arătat asupra Il nous a acestui montré- lucru și ne-a arătat. En fait, ce n'est pas 4 insectes, Nu sunt 4 insecte, mais c'est un seul insecte. dar este o singură insectă, Donc le diable diavolul, qui se transforme en 4 phases, care se transformă în 4 qui, faze. qui se transforme en 4. Il est sauterelle, il est gazam, etc. Este etc. gazel, hasel și etc. L'insecte ici, Insecta aici c'est le diable. este diavolul. Qu'est-ce qu'il fait? Ce face el? Il entre dans l'église du Dieu El vivant intră în Biserica Dumnezeului Celui Viu pour commencer ca să înceapă, à ronger, ca să aranjeze, à dévorer ca să mănânce les bénédictions binecuvântările que Dieu a fait pleuvoir sur son peuple. pe care Dumnezeu le-a făcut ca să vină peste poporul À său. dévorer les Ca să bénédictions mănânce binecuvântările que Dieu a fait pleuvoir pe care dans son église. Dumnezeu le-a făcut ca să vină în biserica sa. Qu'est-ce qu'il dévore dans l'église? Ce mănâncă el în biserică? Il dévore l'amour divin. El mănâncă dragostea divină. Il dévore l'amour divin. El mănâncă dragostea L'amour divină. fraternel. Dragostea frățească. Il dévore la communion El fraternelle. mănâncă părtășia frățească. Ça, c'est le but du diable. Asta este ținta diavolului. Il ne veut pas que les enfants de Dieu soient en paix. El nu vrea ca copiii lui Dumnezeu să fie în pace. Il est jaloux. El este gelos. Quand il voit les enfants de Când vede Dieu, pe copiii lui Dumnezeu, bras dessous, braț cu braț, il est jaloux. el este gelos. Quand il voit les enfants de Dieu Când qui vede pe copiii s'aiment, lui Dumnezeu care se iubesc, qui sont dans la joie, care sunt bucuroși, lui, il est jaloux. el este gelos. Il ne veut pas ça. El nu vrea asta. Il fera de tout son mieux El va face tot ce este pour, mai bine pour briser cette ca communion-là. să rupă această părtășie. Mais la Bible dit, Dar Biblia spune, ça c'est une promesse. asta este o Il dit, făgăduință, je restituerai. vă voi restitui. Nous sommes au temps du rétablissement de toutes Noi choses. suntem în timpul restituirii tuturor Dieu lucrurilor. a rétabli la parole de Dieu. Dumnezeu a restituit cuvântul lui Il Dumnezeu. a rétabli les enseignements apostoliques. El a restituit învățătura Il apostolilor doit tout rétablir. și totul trebuie să Et restituie. l'amour divin Și aussi. dragostea divină. Il doit rétablir la communion El trebuie să, fraternelle. restituie dragostea Toutes ces frățească. choses-là Toate aceste doivent lucruri revenir dans trebuie să l'église. revină în biserică. C'est pour nous, ces Pentru noi choses-là. sunt aceste lucruri. Nous devons nous aimer les Trebuie uns să les ne iubim unii autres. pe alții. C'est un ordre. Este o poruncă. Jésus l'a dit. Iisus a zis, Aimez-vous les uns les autres. iubiți-vă unii pe alții. Nous devons nous aimer. Noi trebuie să ne iubim. Mais cet amour-là, Dar această dragoste, comment viendra-t-il au milieu de nous? cum va veni ea în mijlocul Comment nostru? viendra-t-il en nous? Cum va veni ea în noi? Il ne viendra pas comme ça. Nu va veni doar așa. Non. Nu. C'est nous qui devons chercher cet Noi amour-là. trebuie să căutăm această dragoste. Oui ou non? Da sau nu? Nous devons chercher cet Noi trebuie amour-là. să căutăm această dragoste. Nous devons avoir cet Noi amour-là. trebuie să avem această dragoste. 1 Corinthiens chapitre 13, 1 Corinteni, capitolul au verset 13, 13, versetul 13, Paul dit, Pavel spune, ces trois choses demeurent. 3 lucruri rămân. La foi, Credința, l'espérance nădejdea et l'amour. și dragostea. Mais Dar, de ces trois choses, din aceste 3 lucruri, l'une est la plus grande. una este cea mai mare. C'est l'amour divin. Este dragostea divină. Nous parlons de l'agape. Noi vorbim de masa de dragoste. Mais l'agape, Dar masa de dragoste, ça veut dire quoi? ce vrea să spună? Le mot agape Cuvântul masă de dragoste vient du grec vine din grecește, agapao. iubesc. Ça agapao. vient du grec Asta vine din agapao, grecește, agapao, qui veut dire amour divin. care vrea să spună dragoste divină. Nous devons, lorsque nous allons fêter cette Atunci, fête, când noi lorsque nous aurons cette sărbătorim, communion dacă d'agape, avem lorsque această nous allons nous părtășie, rassembler pour faire l'agape, Când ne vom aduna ca să facem masă nous de dragoste, devons
refléter la définition même du mot Să agape. reflectăm chiar cuvântul masa de dragoste. Nous devons avoir l'amour Noi les trebuie să uns avem pour les autres. dragoste unii pentru alții. Il ne faut pas qu'il y ait de la haine en Nu nous. trebuie ca să mai Il fie ne faut pas ură qu'il y ait în de noi. la jalousie en Nu nous. trebuie să fie gelozie Nous în devons noi. refléter Noi vraiment trebuie să la reflectăm définition definiția même de l'agape, chiar a acestei mase de l'amour dragoste, divin. dragostea divină. Alléluia. Aleluia. Nous aurons agape le samedi. Noi o să avem masa de dragoste sâmbătă. Mais c'est l'amour. Asta e dragoste. Nous devons être dans l'amour. Noi trebuie să fim în dragoste. Il ne faut pas que quelqu'un vienne avec un cineva să cœur vină là. cu o inimă, Non. Nu. Nous devons avoir des cœurs Trebuie să ouverts. avem inimi deschise. Nous devons porter chacun de trebuie nous. să purtăm Donc, nous fiecare devons, dintre chacun noi. doit porter Fiecare din noi trebuie son să frère et sa soeur dans son poarte cœur. pe fratele și C'est pe ça sora în inima l'amour. lui. Asta este dragostea. Manger avec amour Să le mâncați repas, cu dragoste, hrana, sans rancune, fără urăciune, sans jalousie, fără gelozie, sans animosité. fără dușmănie. Il faut que le Saint-Esprit règne au milieu de nous ces Să jours-là. mijlocească printre noi în mijlocul Parce que le Saint-Esprit, pentru că Duhul Sfânt c'est lui qui nous amène l'amour El divin. ne aduce dragostea divină. Amen. Amin. C'est un jour vraiment, un jour Este o zi d'amour. de dragoste. Je ne sais pas comment vous l'expliquer. Nu știu cum să explic. Mais c'est un jour d'amour. Este o zi de dragoste. Nous devons être dans la joie. Noi trebuie să fim bucuroși, Nous devons être dans l'allégresse. trebuie să fim în veselie, Nous devons être en mesure trebuie să fim în măsură d'embrasser votre frère. să îmbrățișați pe fratele Mon vostru. frère, je t'embrasse, je t'aime. Frate, te iubesc, te îmbrățișez. Nous devons laisser nos querelles, nos guerres, nos petites guerres froides, toutes ces choses-là. Non, nous devons les abandonner et nous devons nous présenter ces Noi jours-là trebuie să ne prezentăm în comme ziua des aceea gens vraiment ca qui niște sont oameni sauvés. care sunt mântuiți. Nous devons montrer que nous Noi sommes trebuie să arătăm sauvés. că noi suntem Nous devons mântuiți. montrer que nous sommes enfants de Trebuie să Dieu. arătăm că suntem copii al lui Dumnezeu. Nous devons montrer que Jésus est réellement venu pour Că nous Iisus, sur la terre. într-adevăr, a venit pentru noi pe pământ. Pourquoi je dis cela? De ce spun eu asta? Parce que nous sommes une famille. Pentru că noi suntem o familie. Nous sommes la famille de Dieu. Noi suntem familia lui Dumnezeu. Nous ne sommes pas des ennemis. Noi nu suntem dușmani. Nous sommes la famille de Noi Dieu. suntem familia lui Dumnezeu. Nous avons un seul Père. Noi avem un singur tată. C'est Dieu qui est notre Père. Dumnezeu este Tatăl nostru. Nous disons tous Noi cu notre toții Dieu spunem, qui est aux cieux. Dumnezeu C'est nostru notre care Dieu. este în cerul este Et nous, nous Dumnezeu sommes nostru. ses enfants. Și noi suntem copiii săi. Si nous sommes ses Dacă noi enfants, suntem copiii săi, donc nous sommes une noi famille. suntem o familie. Comme une famille naturelle. Ca o familie Il naturală. y a un père, il y a une mère, il y a des Tată, enfants. mamă și C'est copii. une famille naturelle, Este c'est o une familie famille naturală, normale. Nous normală. aussi, nous sommes une Și noi famille, suntem une o famille familie, spirituelle. o familie Nous sommes duhovnicească. frères et sœurs. Noi suntem frați și surori. Nous avons été rachetés au Am prix fost du sang, răscumpărați cu prețul sângelui. du sang de Christ. Sângele lui Hristos. Lisons la Bible, Să citim Hébreux chapitre 2, Evrei, capitolul 2, Hébreux chapitre 2, Evrei, capitolul 2, verset 11. 2 cu 11. La Bible dit, Biblia spune, car c'est lui qui sanctifie. Verset 11. Hébreux chapitre 2, Evrei 2 cu 11, verset 11. Car c'est lui qui sanctifie, că cel ce sfințește et ceux qui sont sanctifiés și cei ce sunt sfințiți sont tous issus d'un seul. sunt dintr-unul. C'est pourquoi il n'a pas honte de les appeler frères. De aceea nu este rușine să-i numească frați. Jésus n'a pas honte de nous appeler
ses frères. Iisus n-are rușine să ne Nous numească sommes les frați. frères de Jésus. Noi suntem frații lui Iisus. Son Père est notre Père. Tatăl său este și Tatăl nostru. Son Dieu est notre Dumnezeul lui Dieu. este Dumnezeul nostru. Amen. Amin. Donc nous sommes une famille. Noi suntem o familie. Il continue au verset Și 12. continuă în versetul 12. Lorsqu'il dit, Când zice, j'annoncerai ton nom à mes voi frères. vesti numele tău fraților mei, Je te célébrerai au milieu de l'assemblée. îți voi cânta laudă în mijlocul adunării Et encore, și iarăși je me confierai en îmi toi. voi pune încredere în Et el encore, și în alt loc. mais voici, Iată-mă, moi et les enfants eu que și Dieu m'a copiii donnés. pe care mi-a dat Dumnezeu. Nous sommes une famille, Noi frère. suntem o familie, fraților. Nous sommes une famille. Noi suntem o familie. Et si nous sommes une Și famille, dacă noi suntem o nous familie, devons nous aimer les uns noi les trebuie autres. să ne iubim unii pe alții. Nous devons nous supporter. Noi trebuie să ne suportăm. Frère Abraham disait, vous donnez un Fratele Abraham exemple, spunea și dădea un exemplu il dit, și zicea, les Branham, il les donnait un exemple, il dit que les Branham, el spunea că Abraham ils peuvent avoir des petits, hein, des petits conflits, des petites, poate să aibă comment appeler ça, hein? Hein? de mici, Comment? Hein? Des petites querelles, de hein? mici entre Branham, între familia entre les Abraham, Branham, hein? Des petites querelles, des choses comme mici ça. certuri. Mais quand ils se retrouvent devant Dar un când étranger, se regăsesc în fața unui străin, ils sont unis. ei sunt uniți. Ils sont vraiment Ei unis sunt într-adevăr uniți et ils ne donnent pas accès à l'étranger și là. nu dau acces străinului, Ils ne donnent pas l'occasion à ei nu dau l'étranger ocazia străinului d'attaquer un de Branham. ca să atace pe unul dintre Abraham. L'étranger là, Străinul acela c'est l'ennemi, este c'est dușman, le diable. este diavolul. Nous pouvons avoir des petites choses Noi putem să entre nous, avem între noi mici chestii, mais que cela ne puisse pas donner accès au diable, aceasta să nu dea acces hein, pour diavolului venir nous faire du mal, ca să vină să ne facă rău, nous enlever la paix, ca să ne ia nous pacea, enlever la ca joie, să ne ia nous bucuria, enlever l'amour. să ne ia dragostea. Non, Nu! nous devons mettre Trebuie- le diable hors d'état de nuire. Ca să punem pe diavolul în afară. Nous devons lui résister avec une foi ferme Noi trebuie să ne împotrivim lui cu o credință tare, pour qu'il ne fasse pas de dégâts dans notre ca să famille. nu facă dezastre în familia noastră. Galates chapitre 6. Galateni, capitolul 6, Galates chapitre 6. Galateni, capitolul 6, À partir du verset 7. de la versetul 7, Ne vous y trompez pas. nu vă înșelați. On ne se moque pas de Dieu. Dumnezeu nu se lasă să fie bajocorit. Ce qu'un homme aura semé, Ce seamănă omul, il le moissonnera aussi. aceea va și secera. Celui qui sème pour sa Cine chair seamănă în firea lui moissonnera de la pământească, chair va la va corruption, secera din firea mais pământească celui qui sème putrezirea, pour l'esprit dar cine seamănă în Duhul, moissonnera de l'esprit la va vie secera éternelle. din Duhul viață veșnică. Maintenant écoutez le verset 9. Ascultați versetul 9. Ne nous lassons pas de faire le bien. Să nu obosim în facerea binelui. Ne nous lassons pas de faire le bien. Să nu obosim în facerea binelui. Ne vous fatiguez pas de faire le bien. Să nu vă obosiți să faceți bine. Si vous avez fait du bien Dacă ați făcut bine à votre frère, la fratele vostru, à votre soeur, la sora voastră, ne vous lassez pas. nu vă lăsați. Ne dites pas, Nu spuneți, c'est fini, je ne ferai plus rien. s-a terminat, nu o să mai fac nimic. Non, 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 non. Nu, non. nu. Ne vous lassez pas de faire le Nu bien. vă lăsați să faceți bine. Parce qu'un chrétien Pentru că un creștin, est censé faire toujours du bien. tot timpul el trebuie să facă bine. Ne vous lassez pas. Nu vă lăsați. Parce que vous êtes un enfant de Dieu. Pentru că voi sunteți copii al lui Faites Dumnezeu. toujours du bien. Faceți tot timpul bine. Celui qui te fait du mal, Cel ce îți face rău, toi, rends-lui le bien. tu dorești în schimb binele. Je ne sais pas si vous êtes... Si vous, Nu știu dacă voi... j'ai l'impression que vous n'êtes pas là. Hein. Am impresia că voi nu sunteți aici.
Ne nous lassons pas de faire le bien. Să nu obosim în facerea binelui. Pourquoi? De ce? Car nous moissonnerons au temps convenable. Deci la vremea potrivită vom secera. Si nous ne nous relâchons pas. Dacă nu, vom cădea de oboseală. Le verset 10 dit, Versetul 10 spune, ainsi donc, așadar, pendant que nous en avons l'occasion, cât avem prilej pratiquons le bien envers tous să facem bine la toți et surtout envers les frères en la foi. și mai ales fraților în credință. Surtout. Mai ales. On dit, la Bible dit surtout. Biblia spune mai ales. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce vrea să spună? Cela veut dire que ton frère dans la foi Fratele tău în credință a plus de valeur que ton frère dans la chair. are mai multă valoare decât fratele tău trupești. C'est dur, hein? E dur. Vous qui aimez vos familles, Voi care iubiți familiile Charnel. voastre, firești, vous les aimez plus que les frères voi en iubiți Christ. mai mult decât pe frații în Hristos. La Bible dit Biblia spune, que c'est une faute. este o Ce que greșeală. vous faites là n'est pas Ceea correct. ce faceți nu este corect. Faites du bien à vos familles Faceți dans la bine chair. la familiile voastre Faites firești. du bien à eux, à vos Faceți frères et sœurs bine dans la la chair. frați și surorile C'est voastre bien. trupești. Ne vous lassez pas de le faire. Nu lăsați. Faites-le. Faceți. Mais la Bible dit Dar Biblia spune, surtout, surtout dar mai à vos ales frères dans la foi. fraților în credință. Pourquoi? De ce? Parce que c'est avec ton frère dans la foi Cu fratele tău în que tu credință vas hériter le royaume de vei Dieu. moșteni împărăția lui Dumnezeu. Quand Jésus-Christ Când Iisus reviendra, Hristos va reveni, il ne viendra pas te prendre toi et ton Il- frère dans la chair, nu va veni să te ia pe tine și pe fratele Qui tău est païen? trupește, care este păgân, qui est un pécheur. care este un păcător. Non, Dieu ne le prendra Nu, pas. Dumnezeu nu-l va Il lua va pe le el. laisser. Îl va lăsa. Mais il prendra ton Lua frère pe fratele tău dans la foi în qui credință, vit la parole de Dieu, care trăiește cuvântul lui qui Dumnezeu, plaît à Dieu. care îi place lui Dumnezeu. Est-ce que vous comprenez cela? Înțelegeți voi aceasta? Maintenant, Acum, tu seras privilégié tu vei fi privilegiat si tu as ton frère dans la dacă chair, ai pe fratele tău trupesc, mais en même temps, dar în același timp, il croit en Jésus-Christ, el crede în Iisus il est Hristos aussi frère dans la și foi. este și frate în Ah, là, credință. tu reçois au double, Tu acolo primești în dublu, un privilège au un double. privilegiu în dublu. Mais s'il ne croit pas, il est Dar dacă incrédule. nu crede și este C'est ton necredincios, frère dans la foi, fratele c'est tău în vrai, credință mais Da. mon frère dans... Qu'est-ce que j'ai dit? C'est mon frère dans la chair. este fratele C'est în trup, vrai, este mais adevărat. mon frère dans la foi Fratele meu în credință a plus de valeur que mon frère dans la are chair. mai multă valoare decât fratele trupește. Mon frère, j'ai mon frère là-bas, il est ingénieur, là, à Am un frate Dighem, aici, là. este în Dighem, Mon junior, frère propre, dans la chair. fratele Mais meu. c'est un incrédule, dar este un necredincios, un raisonneur. unul care gândește mult. Mais mon frère Bovic Dar a fratele plus meu de la Bovic valeur que, are mai que multă lui. valoare decât el. Parce qu'avec Bovic, Pentru j'irai că au cu ciel. Bovic voi merge în Lui, il va cer. rester. El va rămâne. Vous comprenez cela? Înțelegeți aceasta? Ça, ce sont les choses de Dieu. Astea sunt lucrurile Choses lui Dumnezeu, spirituelles. lucrurile Écoutez ce duhovnicești. que la Bible dit dans Ascultați ce spune Luc chapitre Biblia 8. în Luca, capitolul 8. Luc chapitre 8. Luca, capitolul 8. Là, vous allez bien comprendre encore. O să înțelegeți mai bine acolo. Verset 19. Versetul 19. La mère et les frères de Jésus Mama și frații lui Iisus vinrent le trouver. au venit la el, Mais ils ne purent l'aborder à cause de la foule. dar nu puteau să-i vorbească din pricina norodului. On lui dit, Cineva i-a spus, ta mère et tes frères sont mama ta dehors și frații tăi stau afară et ils désirent te voir. și vor să te vadă. Mais il répondit, Dar el, drept răspuns, a zis, ma mère mama mea et mes frères, și frații mei ce sont ceux qui écoutent sunt la cei parole de ce Dieu ascultă cuvântul lui Dumnezeu et qui la mettent en pratique. și îl împlinesc. Ah, j'attendais de voir un amen. Vreau un amin mai tare. Qui est mon frère? Cine este fratele Qui meu? est ma soeur? Cine este sora Qui mea? est ma mère? Cine este mama Qui mea? est mon père? Cine este tatăl meu? Jésus montre, Iisus a arătat il désigne ceux qui écoutaient sa și parole. spunea că cei Il ce dit, ascultă cuvântul ce lui sont ceux qui Sunt cei écoutent la parole de ce Dieu ascultă cuvântul lui et Dumnezeu qui la mettent en pratique. și îl împlinesc. Vous comprenez ces choses? Înțelegeți voi aceste lucruri? Donc nous autres, nous sommes une famille. Noi suntem o familie. Nous sommes la famille de Dieu. Noi suntem familia lui Dumnezeu. Nous devons nous aimer. Noi trebuie să ne iubim. Nous devons nous supporter. Noi trebuie să ne suportăm.
Mon frère, ma soeur, Frate, soră, même si tu n'as pas encore reçu le baptême du chiar dacă Saint-Esprit, nu au primit botezul cu Duhul Sfânt, sache que c'est d'abord une promesse asta e o făgăduință, une promesse qui s'accomplira o făgăduință care se va certainement. împlini cu siguranță. Dieu va accomplir Dumnezeu va împlini cette promesse glorieuse această făgăduință minunată dans le cœur de chaque frère et de în chaque inima sœur fiecărui frate și fiecărei surori, au moment opportun. la momentul potrivit. Mais je vais dire ceci. Dar vreau să spun Même si tu n'as pas encore reçu le baptême du chiar dacă nu ai Saint-Esprit, primit botezul cu Duhul Sfânt, mais tu dois quand même avoir dar tu trebuie să ai un sentiment, des bons sentiments dans ton cœur. un bun sentiment în inima ta, Comme il est écrit cum este scris dans Colossiens chapitre 3, je pense. Coloseni, cred că capitolul 3, Colossiens chapitre 3. în Coloseni capitolul 3, Donc au moins, nous devons quand même avoir de bons sentiments cel en puțin nous. trebuie să avem sentimente bune în noi. Colossiens 3, 12. 3:12. Ainsi donc, Astfel, dar, comme les élus de ca Dieu, niște aleși ai lui Dumnezeu, saints et bien-aimés, sfinți și prea iubiți, revêtez-vous des sentiments de compassion, îmbrăcați-vă cu inima de plină de bonté, durare, cu d'humilité, bunătate, cu smerenie, de douceur, cu blândețe, de patience. cu îndelungă răbdare. Amen. Amin. Nous devons avoir de bonnes dispositions Noi dans trebuie să notre avem cœur. o bună dispoziție în inima Un noastră. vrai enfant de Dieu, Un adevărat copil même lui s'il Dumnezeu, n'est pas encore baptisé du chiar dacă nu este Saint-Esprit, botezat cu Duhul est Sfânt, censé avoir un El corps trebuie bien să disposé, aibă o inimă bine des dispusă, bons sentiments dans le cœur, de sentimente bune în inimă, des sentiments de compassion, sentimente de compasiune, des sentiments de bonté, de bunătate, d'humilité, de de smerenie, douceur, de de blândețe, patience. de îndelungă răbdare. Allons à cette fête-là, Să mergem la această sărbătoare, à cette cérémonie du 21, du această, samedi, această Agapao, sărbătoare Agape. din 21 Allons à cette cérémonie să mergem la această avec des sărbătoare cœurs bien disposés, cu inimi bine dispuse, avec des cœurs bien, cu inimi ayant des bons sentiments dans notre având cœur, sentimente bune în inimile noastre, l'un vis-à-vis des autres. unul față de celălalt. Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. L'agape, c'est l'amour. Este Lisons dragoste, să Matthieu citim chapitre 5. Matei capitolul 5, Matthieu chapitre 5. Matei capitolul 5, Verset 43. versetul 43. Vous avez appris qu'il a été dit, Ați auzit că s-a zis tu aimeras ton să prochain iubești pe aproapele tău et tu haïras ton ennemi. și să urâși pe vrăjmașul tău. Mais moi je vous dis, Dar eu vă spun, aimez vos ennemis. iubiți pe vrăjmașii voștri. Ah, ça c'est un commandement. Asta este o poruncă. Et nous avons toujours dit ici, Și noi tot timpul am spus aici, à un commandement, la o poruncă il faut l'obéissance. trebuie supunere. On n'obéit pas à une promesse. Nu ne supunem la o făgăduință. À la promesse, on attend La l'accomplissement. făgăduință noi așteptăm împlinirea. Dieu a promis, Dumnezeu a j'attends făgăduit l'accomplissement. și aștept împlinirea. Mais à un commandement, La o poruncă il faut l'obéissance. trebuie ascultare. On doit obéir Trebuie ca să au commandement. ascultăm, să ne Et celui supunem qui la n'obéit poruncă. pas à un Și cel ce nu commandement, se supune la o poruncă, Dieu le châtie. Dumnezeu îl pedepsește. C'est comme ça. Este așa. C'est comme dans l'armée. Este ca și în armată. Il y a un commandement, un commandant suprême. Este un comandant Il est suprem là, il donne des ordres. și el dă Il porunci. commande. El comandă. Quand un soldat Când un désobéit au soldat commandement, nu ascultă de il sera poruncă, puni. va fi pedepsit. C'est comme ça. Este așa. Alors ici, Aici, il dit, el mais spune, moi je vous dis, Dar moi eu- le commandant suprême, eu comandantul moi le suprem, commandant en chef, eu comandantul șef, moi votre Seigneur Jésus-Christ. eu, Domnul vostru Iisus Il dit Hristos, dans Luc chapitre 6, el spune în Luca pourquoi 6, m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, de ce mă et ne chemați, Doamne, faites pas, Doamne, ne faites-vous pas ce que je vous dis. și nu face ceea ce vă spun. Si je suis Seigneur, Că sunt Domnul, vous devez obéir à ce que trebuie je să vous dis. vă supuneți la ceea ce vă spun. Il donne un ordre. El dă o poruncă. Là, Acolo, Moïse a dit, Moise a zis, quoi, il dit,
Tu aimeras ton prochain să iubești pe aproapele tău et tu haïras ton și ennemi. să urăști pe Ça, vrăjmașul c'était tău. dans l'Ancien Asta Testament. era în Vechiul Testament. Ils aimaient leur prochain Îi iubeau pe aproapele et ils lor haïssaient leurs ennemis. și urau pe Ça, c'est de dușmanii lor. l'Ancien Testament. Asta era în Vechiul Mais Testament. Jésus Dar vient. Iisus a venit. Lui, l'auteur de la grâce. El, Lui autorul qui est venu harului, avec la el grâce, care a venit cu il harul, renforce la loi el en a disant, înforțat legea și moi je zicea, vous dis, dar eu vă spun, aimez vos ennemis. iubiți pe dușmanii voștri. Donc si tu as ton ennemi, Dacă ai tu pe dușman, mon frère, ma soeur, frate, soră, si tu as ton ennemi dans cette salle ce dacă tu ai soir, dușman în sala aceasta, l'ordre t'est donné porunca ți este de dată l'aimer. ca să-l iubești. Tu dois aimer ton Trebuie să ennemi. iubești pe dușmanul tău. Tu dois l'aimer. Tu trebuie să-l iubești. C'est un ordre. Este o poruncă. Et l'aimer de bon cœur. Și să-l iubești cu Pas inimă faire bună. l'hypocrisie. Nu să faci ipocrizie. Non, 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 non. Nu. Pas faire l'hypocrisie. Să nu te prefaci. Si dans ton cœur, tu es conscient. Inima ta tu ești conștient Parce qu'il faut être sincère. că tu trebuie să fii sincer. Il faut aimer avec sincérité. Trebuie să iubești cu Pierre nous l'a sinceritate. dit là-bas, Petru ne spune quelque part là. într-o parte Ayez un amour sincère. o dragoste sinceră, neprefăcută. Sincèrement dans ton cœur. Sincer în inima Si ta, tu reconnais dacă tu que recunoști frère X, că fratele X, sœur X sora X, est mon ennemi, este dușmanul la meu. Bible dit, Biblia tu spune dois l'aimer. că tu trebuie să-l iubești. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce vrea să spună asta? Tu es obligé d'aller vers lui ou Ești elle, obligat să mergi către el sau ea, arranger avec ca lui să aranjezi cu el et qu'il y ait la paix entre vous, și să fie qui est pace, l'amour să véritable. fie dragoste adevărată. C'est ça qui va te permettre Asta d'être îți va à cette îngădui fête-là avec joie. ca să fii la această sărbătoare cu bucurie. C'est ça qui va te Asta permettre îți va de manger la permite Sainte Seine. ca să mănânci cina. Beaucoup mangent la Sainte Seine Mulți avec, mănâncă, donc, cina avec des cœurs hypocrites. cu inimi prefăcute, Il ipocrite. sait qu'il a un problème El avec știe tel ou tel are o fait, problemă cu cutare sau cu mais il tare, vient quand même manger la dar Sainte Seine. el totuși vine să mănânce Il cina. fait semblant de les Se saluer. preface că îl Bonjour mon salută, frère, bonjour ma bună ziua, soeur. frate, soră, Comme ça. așa. Mais là, dans le cœur, În inimă, ça chiffonne. asta se șifoniază. Non, Nu, pas ça. nu așa. Moi, je vous dis, Eu vă spun, moi, le commandant en chef, eu, comandantul șef, pas moi, frère Dieudonné. nu eu, fratele Moi, je Dieudonné. suis votre frère. Eu sunt Non, non, fratele non, non, vostru. non. Moi, le commandant en chef, Eu, comandantul je șef, vous dis, vă spun aimez vos ennemis. să iubiți pe vrăjmașii voștri. Il continue. Și continuă. Il dit, bénissez ceux qui vous maudissent. Binecuvântați pe cei ce vă Si quelqu'un te blastămă. maudit, Dacă cineva te blastămă, toi, bénis-le. tu binecuvântează-l. Faites du bien à Faceți ceux qui bine vous haïssent. celor ce vă urăsc. Faites du bien à ceux Faceți qui vous bine haïssent. celor ce vă urăsc. Tu sais que cette femme-là, cette Știi că soeur-là, această cet femeie, homme-là, această soră, acest mais, bărbat mă urăște. mais fais-lui du bien. Fă-i bine. S'il a faim, Dacă are foame, donne-lui à manger. dă-i să mănânce. S'il est nu, Dacă e gol, donne-lui un vêtement. dă-i o haină. C'est ça l'amour, c'est ça l'agape. Asta este dragostea. Et il continue, il dit, Și continuă și spune, et priez pour ceux qui vous maltraitent și rugați-vă pentru cei ce vă asupresc et qui vous persécutent. și vă prigonesc. Priez pour eux. Rugați-vă pentru ei. La Bible ne dit pas, Biblia nu spune, allez vous plaindre, mere să vă allez plângeți, critiquer mere să à criticați. cet homme, ce frère-là, acest frate, à acest cette om, sœur-là. această soră. Vraiment, il me fait beaucoup de mal. Îmi À face ce mult frère, rău. cette sœur-là. Acest- Non, la Bible Nu. ne dit pas ça. Biblia nu spune La așa. Bible dit, Biblia mettez-vous à genoux Puneți-vă pe et genunchi priez pour celui qui vous și rugați-vă persécute, pentru pour cei celui care qui vă vous fait du prigonesc, mal. pentru cel care vă Vous face savez, rău. frère Abraham Vă dit, știți, fratele Bran spune, si vous voulez aimer voi votre frère, vreți să iubiți pe fratele Cu votre vostru sœur. sau pe sora voastră vous essayez de les, și încercați, vous essayez de l'aimer, vous ne parvenez pas. încercați și nu Il dit- reușiți, el spune, Allez dans votre chambre, meriți în camera voastră, mettez-vous à genoux, puneți-vă pe genunchi allez maintenant allez à l'hôtel. și mereți la altar. Hein? Allez à l'hôtel, Mereți pe altar, prenez votre frère là, luați pe fratele votre vostru, sœur là, pe sora voastră, qui vous est, que Care vous ne vă parvenez pas à aimer pe là. care nu reușiți să o iubiți, Prenez-le, luați-o, apportez-le devant le Seigneur. aduceți-o Priez înaintea pour Domnului, lui. rugați-vă pentru el, Implorez la grâce de Dieu. implorați harul lui Priez pour Dumnezeu, lui. rugați-vă S'il pentru faut el, même jeûner, Dacă trebuie să și jeûnez postești, pour lui. postiți pentru Et el. demain, tu mâine, verras les sentiments vont Vei changer vedea, entre vous sentimentele se deux. vor schimba între voi doi. C'est ça l'évangile. Asta este Evanghelia. Mais qu'est-ce que vous voulez d'autre? Ce vreți altceva?
Qu'est-ce que vous voulez d'autre? Ce vreți altceva? Comment voulez-vous que nous marchions? Cum vreți voi să umblăm noi? Hein? L'église est toujours bloquée. Elle marche toujours. Comment on dit? Hein? Elle marque seulement le pas sur place. Elle ne parvient pas à avancer. Pourquoi? De ce? À cause de ces choses-là. Din pricina acestor lucruri. Nous avons des choses dans notre cœur. Avem lucruri în inima noastră. Il n'y a pas de bons sentiments dans notre cœur. Sentimente bune în inima noastră. Faisons marcher l'église du Dieu vivant. Să facem să umble. Faisons avancer l'église, l'œuvre de Dieu. Să înainteze lucrarea Parce que le diable, son souci est de détruire l'œuvre de Dieu. Să distrugă lucrarea lui Dumnezeu. C'est ce qu'il cherche tous les jours. Asta caută în fiecare zi. À détruire l'œuvre de Dieu. Ca să distrugă lucrarea lui À Dumnezeu. détruire les hommes de Să Dieu. distrugă pe oamenii lui À Dumnezeu. détruire les serviteurs de Să Dieu. distrugă pe slujitorii lui À Dumnezeu. détruire les enfants de Dieu. C'est ce que le Dumnezeu. diable cherche tous les jours. Asta caută diavolul tot timpul. Le Saint-Esprit, le jour de la Pentecôte, Duhul Sfânt în ziua était 50 descendu. a coborât. Pourquoi? De ce? Parce qu'ils étaient tous d'un même commun. Pentru că toți Et erau puis d'un même accord. Toți erau cu un gând. Ils étaient d'un même accord. Ei erau cu un gând. Ils étaient un cœur, une âme. Erau o inimă și Ils un étaient suflet. compacts. Erau compacți. Il y avait l'amour sincère entre eux. Era dragoste. Ils avaient des bons sentiments entre eux. Aveau sentimente bune C'est pour între cette ei. raison Și pentru que le acest motiv, Saint-Esprit est descendu Duhul Sfânt a le jour de la Pentecôte. în ziua 50-imii. Mais vous voulez que le Saint-Esprit Vreți descende? ca Duhul Sfânt să Mais il coboare? ne peut pas descendre. Parce qu'il Nu va voit nos cobora. cœurs. Pentru că vede inimile noastre. Il voit nos cœurs. Vede inimile noastre. Nous avons été mis à l'épreuve ici un Noi am dimanche fost ici. pus aici la încercare. Quelqu'un qui était venu avec des démons. Cineva că a venit cu un demon, Mais il y a quelqu'un dans la salle dar cineva în sală, qui a empêché la bénédiction. care a împiedicat binecuvântarea. Quand vous avez une mauvaise conduite, Când aveți vous ne savez pas marcher correctement. când nu umblați Cela empêche les bénédictions du Seigneur dans l'église. împiedică binecuvântarea lui Dumnezeu în biserică. Souvenez-vous d'Acan. Aduceți-vă aminte de Acan. Souvenez-vous d'Acan. Aduceți-vă aminte de Acan. À cause d'Acan, Din pricina lui le Acan, peuple d'Israël poporul a connu un échec. a cunoscut un eșec Devant în fața unui mic, un petit peuple comme ça. un mic popor. Comment s'appelle le pays? Cum se Aïe. țara ei. Un petit comme ça. Cela ne veut pas dire que Josué était impuissant. Asta nu înseamnă că Josué était là. nu era puternic. Iosua era acolo. Josué était là. Iosua era L'homme acolo. de Dieu. Omul lui Dumnezeu. Rempli de la puissance de Dieu. Umplut de putere lui Il Dumnezeu. était là. Era acolo. Il y avait d'autres vaillants soldats. Erau și alți soldați. Des hommes vraiment aguerris qui étaient avec Josué. Oameni războinici care erau cu Iosua. Mais à cause d'Acan, Dar din pricina lui Acan, le peuple d'Israël a poporul échoué. Israel a eșuat. Vous comprenez ces choses? Înțelegeți aceste lucruri? Menons une vie digne de l'évangile. Să ducem o viață Si nous vrednică de avons tous Evanghelie. une vie digne Dacă de noi cu toți l'évangile, avem o viață vrednică de nous verrons Evanghelie, la gloire de Dieu au vom milieu vedea de nous. slava lui Dumnezeu în mijlocul nostru. Oh, il est temps. Lisons nous avons lu dans Éphésiens chapitre 2 et chapitre 6. În Efeseni, capitolul 6, Éphésiens chapitre 6. Efeseni, capitolul 6, Nous avons lu au verset 11. noi am citit în versetul 11. La Bible dit, Biblia spune, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, îmbrăcați-vă cu toată armura lui Dumnezeu, afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. ca să puteți ține piept împotriva uneltirii Car nous diavolului. n'avons pas à lutter contre la chair Deci et le noi nu avem sang. de luptat împotriva cărnii și a sângelui. C'est un combat que nous avons. Este o luptă pe care noi avem. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Noi nu avem de luptat împotriva cărnii și a sângelui. Cela veut dire, Asta vrea să spună, ce n'est pas mon frère qui est mon ennemi. nu fratele meu este dușmanul meu. Ma soeur n'est pas mon ennemi. Sora mea nu este dușmanul Mais meu. mon ennemi à moi, Dușmanul meu c'est le diable. este diavolul. Je vais expliquer une chose. O să explic un lucru. Vous savez, quand vous lisez Când voi citi dans Éphésiens chapitre 2, în Efeseni, capitolul 2, au verset 10, versetul 10, la Bible dit Biblia spune que nous sommes sauvés par la grâce de că Dieu noi suntem mântuiți prin harul lui et non Dumnezeu par nos œuvres. și nu prin faptele noastre. Vous savez cette Voi écriture. știți acest text. Par
Pas par nos œuvres. Nu prin faptele noastre. Dieu ne nous a pas sauvés à cause de nos œuvres. Dumnezeu nu ne-a mântuit. Mais il nous a prin faptele sauvés noastre, par sa grâce. dar ne-a mântuit Mais prin quand harul vous său. allez au verset 10, Dar când mergeți în il versetul est 10, écrit este que scris, nous sommes son noi ouvrage suntem lucrarea lui, qui a été créé en care a fost Jésus-Christ făcută în Iisus Hristos pour des bonnes œuvres pentru fapte qui avaient bune, été préparées dès care avant la fondation le-a du pregătit monde. înainte de întemeierea lumii. Donc cela veut dire Asta vrea să que spună lorsque tu es că justifié, tu ești făcut tu es neprianit, sanctifié, ești sfințit, tu es baptisé du ești Saint-Esprit, botezat cu Duhul Sfânt, le Saint-Esprit vient en Duhul toi, Sfânt vine în tine il te donne de bonnes œuvres. și îți dă fapte C'est bune. lui qui doit faire de bonnes œuvres. El trebuie să facă fapte Donc si tu bune. fais une bonne œuvre, Dacă tu faci o faptă ce bună, n'est pas toi, nu ești mais tu, c'est le dar Saint-Esprit en este toi. Duhul Sfânt în C'est tine. pourquoi nous disons De aceea noi spunem que ce ne sont pas les actes des că nu apôtres, sunt faptele mais ce sont apostolilor, les actes du Saint-Esprit sunt faptele au Duhului travers des Sfânt. apôtres. Prin Vous apostoli. comprenez cela? Înțelegeți Donc asta? ce n'est pas toi qui as fait la bonne œuvre, Nu tu ai făcut o faptă mais c'est bună, le Saint-Esprit en dar toi Duhul Sfânt în qui tine a fait cette bonne care œuvre a făcut această pour faptă que la bună. gloire de Dieu, Pentru ca slava lui Dumnezeu, pour que la gloire revienne à Dieu. pentru ca slava să fie adusă lui Dumnezeu. Ça c'est Dieu dans l'homme. Asta este Dumnezeu un om. C'est la même chose Este aussi același lucru avec le diable. cu diavolul. Quand le diable est dans un homme, Diavolul este într-un om, il lui fera faire aussi de mauvaises œuvres. el îl va face să facă lucruri Cai! rele. Quand mon frère m'insulte, Când fratele mă înjură, quand mon frère me critique, când fratele mă critică, ce n'est pas mon frère. nu este fratele meu. Non, Nu. mais c'est le diable dans mon frère Este diavolul în fratele meu qui m'a critiqué. care m-a criticat. Il a utilisé le L-a frère folosit pe fratele pour m'insulter. ca să mă insulte. Frère Branham, Fratele Bram, un homme est venu, un frère, un frate a venit il lui a dit, frère Branham, și a zis, frate Bram, j'étais quelque part, eram undeva écoute ce que tel și on dit de ascultă toi. ce cutare au zis despre On tine. t'a critiqué, Te-au criticat, on a dit beaucoup de choses au sur zis toi. multe lucruri On a despre dit tine, ceci, au zis on a dit asta, cela. au zis asta. Alors ces frères-là Și acest frate s'attendaient à ce que frère Branham s-a așteptat ca fratele Bram fasse une réaction, să aibă o reacție, aille vers ce frère-là să meargă către acești frați pour faire une réaction. ca să aibă o reacție. Frère Branham dit à cet Fratele homme-là, Bram à a ce zis frère-là, acestui frate, il dit que frère, deci frate, laisse ces histoires-là. lasă aceste povești, Ce n'est pas ces frères-là. nu acești frați, Ces choses-là aceste ont lucruri été déjà prédestinées dès avant la au fondation fost du deja monde. predestinate înainte de Ça, întemeierea ce lumii. n'est pas d'aujourd'hui. Nu este de astăzi. Ça date de très longtemps. Asta e de mult. Donc c'est le diable qui fait tout cela. Diavolul face toate aceste Donc, lucruri. quand Paul dit, Când Pavel spune, nous n'avons pas à lutter "Păi contre și la noi chair n-avem de et le luptat sang, împotriva cărnii sau la sângele, chair et le sang carnea și sângele, veut dire mon vrea să frère, zică fratele meu, ton frère, fratele tău, ta soeur. sora ta. Donc nous n'avons pas à lutter Noi contre nu nous. avem de luptat. Si mon frère Nico Dacă me fratele Nicu critique, mă critică, ce n'est pas lui. nu este el. Ce n'est pas le frère Nico qui a Nu fait este ce qui fratele m'a Nicu critiqué. care m-a criticat. Mais c'est le diable en lui. Diavolul în el, Je ne dis pas qu'il est en toi. Hein. nu zic că este în tine. Donc, c'est le diable en lui Diavolul în el, qui m'a critiqué. care m-a criticat. Mais qu'est-ce que je veux faire? Dar ce trebuie să fac eu? J'aime mon frère Nico. Iubesc pe fratele Nicu, Comme je l'aime, așa, je dacă îl iubesc, veux le voir dans la eu gloire. vreau să-l văd în Qu'est-ce slavă. que je ferai? Ce voi face? J'irai dans ma Voi merge chambre. în camera Je me mea, mettrai à o să mă genoux. pun pe genunchi, Je prierai pour mon o frère să mă rog Nico, pentru fratele Nicu, afin que Dieu le délivre. pentru ca Dumnezeu să-l elibereze. Mais Jésus est venu pour ça. Iisus a venit pentru aceasta. L'Esprit de Dieu Duhul est lui sur moi. Dumnezeu este peste Il mine. m'a oint El m-a uns pour délivrer les ca captifs. să-i eliberez pe cei prinși. Donc, Deci, mes frères et sœurs, comprenons frați și bien, surori, să înțelegem bine, soyons spirituels. să fim duhovnicești. Nous allons prendre bientôt la Sainte Seine. În curând vom lua și cina, Nous allons bientôt prendre, nous allons faire la gape. noi vom face și masa de dragoste. Faisons-le avec amour. Să o facem cu dragoste. Reflétons la définition même de la gape. Lisons Romains chapitre 14. Oh là là. Accordez-moi 5 minutes, s'il vous plaît. 5 minute dacă mai Romains 14. Roman 14, Romains chapitre 14. Roman 14, Nous allons lire quelques versets. o să citim câteva versete. Verset 13 d'abord. Versetul 13 prima dată. Ne nous jugeons donc plus les uns les autres, Să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții. mais pensez plutôt à ne rien faire qui soit pour votre frère
une pierre d'achoppement ci ou mai une bine occasion de chute. judecați să nu faceți nimic care să fie pentru fratele vostru o piatră de potignire sau un prilej de păcătuire. Je ne sais pas si vous avez saisi. Nu știu dacă ați prins, Mais pensez plutôt dar mai degrabă à ne rien faire să nu faceți nimic, qui soit pour votre să fie frère pentru fratele une vostru pierre o d'achoppement piatră de potignire ou une occasion de chute. sau un prilej de păcătuire. N'achoppez pas votre frère. Să nu șocați pe fratele Ne vostru. soyez pas une pierre d'achoppement Să pour nu votre fiți o frère. piatră de Une potignire, occasion de chute. o pricină de potignire. Évitez cela. Evitați aceasta. Verset 16. Versetul 16. Que votre privilège Nu faceți ne soit pas un sujet de ca calomnie. binele vostru să fie grăit de rău. C'est la Bible. Hein? Biblia, Verset 17. versetul 17, Car le royaume de Dieu, deci împărăția lui Dumnezeu ce n'est pas le manger et le nu boire, este mâncare și băutură, mais la justice, ci neprihănire, la paix pace et la joie și bucurie par le Saint-Esprit. în Duhul Sfânt. Verset 18. Versetul 18. Celui qui sert Christ de cette Cine manière slujește lui Hristos în felul acesta est agréable à Dieu este plăcut lui Dumnezeu et approuvé des hommes. și cinstit de oameni. Alléluia. Aleluia. Verset 19. Versetul 19. Ainsi donc, Așadar, recherchons. să urmărim, Vraiment, je vous supplie au nom de Jésus-Christ. vă rog în numele Domnului Iisus Hristos, Écoutez bien ce verset. ascultați bine acest Verset verset, 19. versetul Il 19. dit, El spune, ainsi donc, așadar, recherchons să ce qui urmărim contribue à la paix lucrurile care duc la pacea et à l'édification mutuelle. și zidirea noastră. Ça veut dire, recherchons-le. Să urmărim. Recherchons Să urmărim ce qui nous lucrurile donne l'édification, care ne dau ce qui zidirea, contribue à la paix care aduc pacea et à l'édification mutuelle. și zidirea noastră. La paix est quelque chose de très important Pacea este foarte importantă dans l'église du Dieu în vivant. Biserica Dumnezeului viu. La paix est quelque chose Pacea este d'important foarte important dans le peuple de în Dieu. poporul lui Dumnezeu. Jésus a promis la paix. Iisus a făgăduit Il a pacea. dit, je vous laisse El a la zis, paix. vă las pace. Je ne vous la donne pas comme le monde. Eu nu vă dau ca și Que lumea. votre cœur ne soit pas troublé. Inima voastră să nu se tulbure. Soyez en paix. Fiți în pace. Et la paix fait Și pacea partie face parte du fruit de l'esprit. din roadele Duhului. Il y a 7 vertus. Sunt 5. Il y a un seul fruit de Este l'esprit, un singur mais là-dedans, il y a plusieurs rod al Duhului, vertus. dar sunt mai multe Il y a l'amour, Este il y a la dragostea, joie, bucuria, il y a la paix, pacea, il y a toutes ces choses-là. toate aceste lucruri. Donc la paix est très importante. Pacea este foarte Mes frères importantă. et sœurs, Frați și surori, faites de tout votre mieux. faceți tot ce vă stă mai Faites tous bine vos efforts și dați-vă pour tot ne ce pas perdre la paix dans votre ca cœur. să nu vă pierdeți pacea în inima Gardez voastră. la paix dans votre Aveți cœur. pacea în inimile Elle est voastre. vraiment très Este importante. foarte importantă. Parce que c'est le diable qui enlève la Pentru că paix. diavolul ia pacea. Humiliez-vous. Smeriți-vă. Faites tout ce qui est à votre pouvoir Faceți tot ce vă stă în putință pour être en paix. ca să fiți în pace. Alléluia. Aleluia. Dernier verset, Ultimul verset, Philippiens chapitre 2. Filipeni, capitolul 2. Philippiens chapitre 2, Filipeni, capitolul 2, du verset 1 au verset 4, de la 1 la 4 et puis nous avons terminé. și după aceea vom termina. Si donc il y a quelque consolation en Christ, Deci dacă este vreo îndemnare în Hristos, s'il y a quelque soulagement dans l'amour, dacă este vreo mângâiere în dragoste, s'il y a quelque communion d'esprit, dacă este vreo legătură a Duhului, s'il y a quelque compassion dacă este vreo et milostivire, quelque miséricorde, vreo îndurare, rendez ma joie parfaite. faceți în bucuria de plină. Ça c'est Paul qui le dit. Asta Pavel spune. Je m'approprie aussi ces versets. Eu mă apropii și eu de acest verset. Rendez ma joie parfaite. Faceți-mi și mie bucuria Moi, de votre plină. frère, Eu, fratele vostru, J'aimerais voir cela aș en dori nous. ca să văd asta în La noi. consolation de Christ. Mângâierea lui Iisus Je voudrais Hristos. voir la paix au Aș milieu dori de să văd nous. în pace în Je le mijlocul désire nostru. dans mon O cœur. doresc în inima mea. Faites-le Faceți-o et vous rendrez ma joie și parfaite. o să-mi faceți bucuria de Alléluia. plină. Aleluia. Ayant un même sentiment, Și aveți o simțire, un même amour, o dragoste, une même âme, un suflet une même pensée. și un gând. Ne faites rien par esprit de parti Nu faceți nimic din duh de ou ceartă par vaine sau gloire, din slavă de șartă. mais que l'humilité În smerenie, vous fasse regarder les autres fiecare să privească comme pe altul étant au-dessus de vous-même. presus de el însuși. Alléluia. Aleluia.
Maintenant le verset 4, Versetul 4, très important. foarte important. Que chacun de vous, Fiecare din voi au lieu de considérer ses propres intérêts, să se uite nu la foloasele lui, considère aussi ceux des autres. ci și la foloasele altora. Ne soyons pas des égoïstes. Să nu fim egoiști. Les égoïstes Egoiștii n'entreront pas au ciel. nu vor intra în ceruri. Ne soyons pas égoïstes. Să nu fim egoiști. Ne regarde pas seulement tes propres Să nu te intérêts. uiți doar la interesele tale. Non, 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 mais quand Nu, tu nu, fais quelque dar chose, când faci ceva, regarde aussi aux intérêts des autres, uite și la interesele Mais celorlalți. surtout, Dar mai ales aux intérêts de Christ. la interesele lui Cherchons Hristos. les intérêts de Christ. Să căutăm interesele lui Que le Hristos. Christ Hristos soit honoré să fie cinstit en toutes choses. în toate Dans lucrurile. tout ce que nous În faisons, tot ce facem que noi, Jésus-Christ soit honoré. Iisus Hristos să fie Que la cinstit. gloire de Dieu, Slava lui que la Dumnezeu, gloire lui revienne. slava să-i fie adusă lui. Alléluia. Aleluia. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă Voilà ce binecuvânteze. que j'avais pour vous ce soir. Iată ce am avut pentru J'avais seara aceasta. quelques passages aussi de Frère Franck là-dessus. Mai aveam și câteva Mais pasaje, nous le pasajul lirons fratelui plus tard. Frank, dar le vom citi mai târziu. Que le Seigneur vous bénisse Domnul richement. să vă binecuvânteze bogat. J'espère que j'ai consolé vos cœurs Sper că am mângâiat inimile voastre par ces quelques paroles prin d'exhortation. aceste cuvinte de sfătuire. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Je vous prie de vous lever. Vă rog să vă ridicați. Nous allons adorer le Seigneur. O să ne închinăm Domnului.